legată de sărbătorile de iarnă? Nu, tu ești aici acasă. Tu trebuie să începi. Foarte ușor asta. Eu am să fiu așa măgulitor față de Alexander, fiindcă eu am crescut într-o zonă din Franța, vestul Franței, unde foarte rar ninge. Așa că am văzut, cred că zăpada, prima dată la 6 ani sau 7 ani. Am avut sărbători de Crăciun foarte frumoase, cu bunici, lângă mare, dar nu era zăpada și știm bine că imaginea asta de Crăciun este legată de zăpada. Norocul meu este că am și o mătușă care trăiește în Germania, fiind căsătorit cu german. Și am la 7 ani sau la 7 sau 8 ani am petrecut Crăciunul la ei în Schwarzwald. Ah, ok, asta e fantastic. Și pentru prima dată, cred că am văzut zăpada de Crăciun acolo, la Schramberg. Schramberg, am fost în vacanță la Schramberg. Și era, da, a fost foarte emoționant prima dimineața când am deschis ușa și era mirosul ăsta specific de brad cu zăpadă. Eu nu sunt din Schwarzwald, dar în o zonă unde pe vremuri am mai nins. Că acum cu schimbarea climatică, nu mai știu, dar acolo mă amintesc, tatăl meu avea un fond de vânătoare. El era și vânător, alături de profesia, zicem, strict profesional, mergea la vânătoare și avea dreptul, sau a vorbit cu asta de la forestier, și țin minte că trebuia să merg cu el și era și destul de acoperit cu zăpadă, să tăiam noi bradul de Crăciun cu ferestrău mic, cu toporaș, ceva și în sfârșit de atunci pe vremuri era așa că ia, trebuie să ne ducem, ia, un chin și umezeală și este și o muncă în sfârșit, dar retrospectiv astea sunt niște memorii care au rămas și care se leagă de Crăciun. Da. A fost așa un an de suferință. Da. Un ingredient german, respectiv francez, pe care l-ați transfera în sărbătorile de iarnă din România și, respectiv, un ingredient românesc pe care l-ați transfera în Franța și Germania. În ingredient, trebuie să definim, eu aș lua direct un produs de Crăciun, care e făcut de mai multe ingrediente. E vorba de Lebkuchen. Că traducerea tortă dulce este foarte greșit. Pentru că dacă e ceva, că nu e chiar dulce. Ce se poate găsi aici în comerț că ar fi german de acest gen, tortă dulce, nu este chiar original. Originalul este de la Nürnberg și, bineînțeles, se poate achiziționa în toată Germania și este pe bază de nucă, ciocolată și cu glazură de ciocolată, un fel de, da, tortă dulce, în final, așa cum le știți și voi, dar nu se compare deloc cu ce se găsește aici, numai acolo, la anumite magazine. Poate probabil acum prin internet să trimite, dar deci asta aș importa. Aș exporta tradiția de Ignat cu porcul sacrificat în curte și șoricul flambé. Șoricul flambé. Asta e ceva care m-a impresionat. Când am văzut prima dată, acum mulți ani, live, acest obicei și care se leagă tot de anul timpul respectiv. Deci asta ar fi varianta mea. Să vedem ce propui tu. Vorbim de un ingredient culinar, adică de
Poate fi și o metaforă. Și o metaforă. Se vede că eu am venit aici nemâncat și din cauza asta am venit ingredient din lumea culinară. Da. Bun, rămânem la Qatar. În Franța, pentru sărbătorile de sfârșit de an, este acest defileu de specialități mai rar, mai scumpe, mă gândesc la inocențe, la fructe de mare, și așa mai departe. Dar nu este neapărat legat de Crăciun în sine. Poate aș propune ceva care e specific o zonă din Franța, care este Provence. Fiindcă Provence a păstrat niște tradiții de Crăciun aparte. Tradițiile de Crăciun s-au amestecat, au luat mult din imaginarul german, dar acolo s-a păstrat o tradiție aparte și mă gândesc la 13 desert, care însemna un desert pentru fiecare apostol plus Hristos. Și sunt deserturi simple, dar care sunt direct legate de ce se produce tradițional în zona asta, pe baza de migdale, smochine, deserturi mici, prăjituri cu anasol, ce numim pompe à l'huile. Asta însemna o patiserie simplă care absorba ulei de măslin. Și în funcție de fiecare zonă din regiunea de fiecare familie sunt varianturi, dar e ceva specific cu un farmec aparte. Ce aș lua din România e ceva care nu știu cât de românesc este. Eu am stat la Cluj mult timp și eram îndrăgostit de bagli, care este o rulada cu mac sau cu buci, care cred că ține mai mult din zona de Europa centrală, dar e ceva excepțional. Era consumat mai ales de Crăciun. O recomandare de lectură sau de film în germană, respectiv în franceză, pentru vacanța de iarnă. Trebuie să mă gândesc. Am să mă gândesc la două filme. Este un film care se numește, nu e foarte politic corect, dar este un film care se numește Le Père Noël est une ordure. Însemna Moș Crăciun este un gunoi. Și este o comedie foarte neamă, care este difuzat tradițional în Franța din anii 80, practic fiecare an. Este o comedie cu actori foarte cunoscuți, care zice mult despre ce însemna Crăciun pentru cei care nu au norocul de o familie iubitoare, deci oameni care sunt singuri, oameni care sunt puțin în afara familiilor. Despre asta vorbește acest film. Și mai consensual, și fiindcă suntem acum împreună, mă gândesc la un film care se numește pur și simplu Joyeux Noël, de Christian Cariou, care e un film bazat pe evenimente istorice și care relatează momente de infrațire, de fraternitate între soldați în timpul primul război mondial, când niște englezi, francezi, germani sunt, de fapt, în noaptea de Crăciun,
nu împreună, dar fiecare în tranșea lui. Și se gândesc că în noaptea asta ei nu știu, sunt departe de familie lor, sunt singuri, departe de iubițile lor și împărtășesc împreună ce-o de mâncare, ce-o de băut, un pachet de țigară și vorbesc între ei. Noaptea asta. E un film emoționant. Poate nu e cel mai bun film despre fraternizare între soldați, dar e un film foarte, foarte reușit, care are o rezonanță. Niciodată nu m-au plăcut filme sau literatură specială care se leagă de Moș Crăciun, de anotimp. Evit, deci acum pe platformă de streaming, când le deschizi, apar din asta, că eu le evit, că nici nu pot să enumerez dacă sunt din asta germană. Eu aș merge pe câmpul literaturii și acolo aș merge pe ceva, și acum te spun, nu m-am făcut teme, că nu pot să spun dacă e tradus în limba română, care ar fi un mare avantaj, dar eu am redescoperit marele scriitor german W.G. Sebald, V.G. Sebald, care a renunțat la prenumele lui și vroia să rămână în istorie numai cu scurtătură. Și romanul lui, probabil cel mai impresionant, este Austerlitz. Un roman despre un om care își caută identitatea, un om care nu știe de unde provine, pentru că părinții lui au murit în război, fiind evrei. Și descoperirea lui pe o călătorie în care el încearcă să se mai reconecteze cu lumea și cu cineva din amintirea din copilăria lui, asta m-a frapat și la asta mai citesc acum și pot să recomand cartea asta pentru literatura germană în orice caz și ne vom uita acum dacă e tradus în limba română și cred că da. Franceză? În franceză, sigur. Era în franceză. Adresați-vă reciproc câte o întrebare. Cine a inventat bradul de Crăciun și tradiția de bradul de Crăciun? Sunt aproape Ghici. sigur că vine în Germania. Da și nu. Într-adevăr, tradiția, când s-a popularizat în secol, mai ales în secolul XIX, burghezie europeană și americană, vine din Germania. Deci, mai ales în America au fost imigranți germani care au adus tradiția asta și în perioada Biedermeier, în mijlocul secolului XIX, asta a fost tradiția cu bradul de Crăciun și cu dat cadouri copiilor. Dar prima mențiune, izvoare istorice de braz de Crăciun au fost de la Strasbourg. Adică Strasbourg atunci era, bun, izvoarele astea sunt în limba germană, deci Strasbourg era Freie Reichsstadt, adică orașul imperial pe vremea asta, dar totuși este cumva un simbol franco-german, zic eu. Strasbourg câte ori a schimbat națiunea și așa mai departe, astfel încât, într-un fel, și invenția bradului de Crăciun poate fi o chestie care împărtășim. Ok, putem revendica macro. Da. Pentru tine, ce a rămas din spiritul Crăciunului într-o perioadă în care s-au amestecat tradiții, unde nu știm exact la ce este legat, dar totuși a rămas ceva din momentul ăsta. Deci, pentru mine se leagă atât de mult de copilărie, că asta este. Deci, și copiii mei sunt mari și ei acum
astfel încât nu mai pun nici accent pe Crăciun. Deci chiar trebuie să mărturisesc că anul ăsta voi fi Egipt, care e un sacrilej, într-un fel, dacă se poate spune așa. Deci, și nu voi respecta nicio tradiție anul ăsta, în acest sens. Și, cum am spus, că pentru mine asta, Crăciunul se leagă de copilăria mea, de copilăria copiilor mei, dar atât. Deci, dacă mai am nepoți, să da Dumnezeu, probabil revin la Crăciun. Voi regula. O urare finală pentru publicul nostru. Frohe Weihnachten! Joyeux Noël! Bine că m-am amintit cum se numește în limba franceză. Mulțumim!